Hai să-ți arăt ce trebuie să faci ca să plătești mai puțin la curentul electric. Păi trebuie să schimbi furnizorul. Dacă ești la oricare alt furnizor, trebuie să te portezi la Hidroelectrica, care în momentul de față are cel mai mic preț per kWh. Așa a fost și în ultimele 12 luni și probabil așa va fi în următoarele 18 luni. Spun 18 pentru că oferta curentă de preț este valabilă până la 30 iunie 2023 și odată contractată este prețul fixat timp de 12 luni. Hai să vedem. Primul pas, intrăm pe site-ul Hidroelectrica. Aici mergem la furnizare energie, client casnic. Și vedem câteva informații despre oferta lor. Se numește oferta Viitor Verde. Hai să vedem, să fim siguri că acesta este cel mai ieftin furnizor. Mergem pe un site care se numește POSF. POSF este o platformă creată de ANRE, Autoritatea Națională de Reglementare în domeniul energiei, și vine în sprijinul consumatorilor. Scopul acestei platforme, scopul principal, este de a facilita portarea de la un furnizor la altul. În momentul de față, dacă nu ești mulțumit de furnizorul tău actual, îl poți schimba cu un alt furnizor fără să existe o perioadă contractuală de 12 luni, 24 de luni sau cum era înainte la operatorii de telefonie mobilă. Nu, îl poți schimba doar cu o notificare cu 21 de zile înainte de schimbare. ANRE-ul dorește prin această platformă POSF să ușureze și să reducă acest termen, să ușureze procesul, scăzând termenul de la 21 de zile la maximum 24 de ore. Deci, practic, într-o zi, tu poți să schimbi furnizorul dacă nu mai ești mulțumit de el. Momentan, această parte a platformei nu este încă disponibilă, dar poți să faci alte lucruri. Poți să-ți creezi un user, te autentifici, în pagina principală o să vezi aici, la meniul persoană fizică, poți să vezi date despre locurile tale de consum existente, energie electrică și gaze naturale. Poți să vezi informații despre contractele active pe care le ai, valabilitate, notificări și așa mai departe. Noi vom merge acum la comparator oferte energie electrică. Aici, după ce completăm câmpurile obligatorii, care în mare parte sunt ele deja completate și le lăsăm așa, noi vom bifa aici doar data de la care începe oferta. La zonă, hai să alegem București. Consum din factura curentă, pentru comparație. Aici completez doar ca să ai un termen de comparație cu celelalte oferte de la alți furnizori. Hai să zicem că să zicem un consum de 200 de kWh pe lună și aici completăm valoarea facturii. Să spunem 200 de lei ca să fie rotund, deci 1 leu per kWh. S-ar putea să ai mai mult. Bun, apăsăm butonul Compară oferte. Și acum se încarcă o listă cu toți furnizorii de energie electrică. Ei sunt ordonați crescător după prețul per kWh. Cel mai ieftin, 0,70, care este oferta Viitor Verde de la Hidroelectrica, și crește la 1,22 până spre 1,5 sunt majoritatea, apoi mai sunt și peste, până la aproape 20 de lei pe kWh. Revenim la începutul listei, aici vedem reducerea față de factura curentă și mai vedem, important, faptul că este 100% energie regenerabilă. Hidroelectrica, pe lângă faptul că este furnizor, un avantaj este și faptul că este și producător. Produce energie prin baraje pe cursul râurilor din țară. Energie verde,
nu mai există încă un intermediar. Majoritatea furnizorilor de energie electrică nu produc energie, deci sunt doar intermediari. Asta înseamnă pentru noi un cost mai mic. Dacă deschidem oferta, o vedem în detaliu. Ce oferă, ce prețuri sunt, perioada contractuală de 12 luni, acesta este prețul fără transport, distribuție, TVA și așa mai departe. Perioada de valabilitate, de la 1 ianuarie la 30 iunie 2023, cum am zis, a mai fost și în trecut, s-a mai prelungit. Documente necesare, le citim așa ca să știm, dar veți vedea imediat că nu trebuie să printăm, nu trebuie să semnăm, nu trebuie să completăm nimic de mână. Iar la final vedem o anexă cu prețul final al energiei electrice. Pentru zona București, un an calendaristic, 0,28 cum era mai sus, adăugând toate celelalte tarife, ajungem la un preț de 0,68 lei per kWh, care este cel mai mic preț din piață. Acum să ne întoarcem pe site-ul Hidroelectrica, la furnizare energie client casnic. Printre informațiile pe care le găsim aici, vedem un link către portal client Hidroelectrica. Pentru contractare trebuie să parcurgem 6 pași foarte simpli. Pasul 1, GDPR. Suntem de acord, nu suntem robot, mergem mai departe. Pasul 2, date personale. Nu trebuie să le completăm, e suficient să încărcăm aici, să facem o poză cărții de identitate și să o încărcăm aici. Poză PDF, ce avem noi. Am încărcat poza cărții de identitate, datele au fost preluate automat, le mai verificăm pentru siguranță, bifăm că sunt corecte, validăm. Am validat datele personale, validăm datele referitoare la adresă, pasul 3. Alegem furnizorul actual. Dintr-o listă derulantă, alegem care este furnizorul nostru actual. Să spunem Enel. Mergem mai departe. Încărcăm o factură recentă de la furnizorul actual. În cazul în care furnizorul nostru nu se află în lista derulantă, atunci când vom încărca factura, vom primi o eroare. Ne întoarcem la pasul anterior și alegem un furnizor din partea a doua a listei. Alți furnizori. Să spunem acesta. Revenim, încărcăm factura și vedem că sistemul preia automat din factură podul și seria de contor o completăm noi, indexul, data citirii indexului, confirmăm. Aici trebuie să estimăm consumul lunar. Nu este o limitare, nu ne afectează prețul, este pur și simplu un consum estimat ca să-i ajute pe ei între perioadele de regularizare să completeze automat factura în cazul în care noi nu transmitem indexul. La pasul 5 vom semna cu mouse-ul sau cu degetul pe ecranul telefonului, schițăm semnătura, iar ultimul pas este de confirmare. Atât trebuie să facem și în câteva zile noul contract cu Hidroelectrica va fi activ. Ce mai este important să reținem este faptul că indexul se transmite prin apel gratuit la numărul de telefon afișat pe site-ul lor în perioada 24-28 ale lunii. Înainte de finalul clipului, îți mai arăt ceva pe OSF, pe platforma pe OSF. Mai avem aici un comparator oferte gaze naturale. Face același lucru ca și la energia electrică, doar că pentru gazele naturale.
Aici vedem la fel, în ordine, furnizorii de gaze naturale, preț per megawatt-oră, de la 260 în sus. Aici nu avem o ofertă excepțional de mică, toate sunt în jurul la 260. Pentru a ne lămuri ce înseamnă acest preț, este mai simplu să transformăm din megawatt-oră în metru cub. Pentru asta folosim orice convertor găsit pe Google. Putem să completăm aici 1 megawatt-oră. Și ar trebui să ne calculeze. Da, vedem că 1 megawatt-oră înseamnă aproape 95 de metri cubi. Deci, practic, prețul acesta 260,5 lei îl împărțim la 95 și vedem că 1 metru cub de gaz costă 2,74 lei. Mersi că te-ai uitat, sper că te-a ajutat. Dacă vrei, ajută-mă și tu cu un subscribe.